voiam să mănânc pizza asta mâine, dar dacă așa stau lucrurile... Nicio pizza! Eu sunt Lordul Garmadon! De ce ai urmărit o pasăre? Fiindcă a dansat. Oh, am... Folosește-ți puterile să încetinești! Chiar crezi că va funcționa? Da! Bine, totul sau nimic! Te voi numi Cristoferică. She was a fairy. Mă scuzați, nu vreau să vă deranjez, eu doar trec. Scuze. Nu se mai miște nimeni! Vini de la NGTV. Sunt eu, Garmadon.